Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vreau să văd ce gândește, ce simte și ce face persoana din mintea ta în legătură cu tine în acest moment, dar și ce va gândi, ce va simți și ce va face în legătură cu tine în viitorul apropiat din momentul în care tu vezi această citire. Te poți gândi la cineva anume sau pur și simplu poți să lași tarotul să-ți transmită mesaje. Îți reamintesc că te aștept cu drag și pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Bun, persoana aceasta se gândește că lucrurile sunt terminate între voi, poate persoana aceasta se gândește că asta este răsplata pentru un anumit mod în care s-a comportat sau pentru un anumit mod în care tu ai reacționat. De asemenea, ce văd aici e că persoana aceasta se gândește cu multă pasiune la casa ta, o persoană asta se gândește cu multă dragoste spre sufletul tău. Ei, și omul ăsta văd eu că are o problemă aici legată de încredere. Posibil să se gândească că este neimportant pentru tine sau posibil să se gândească la faptul că îi oferi doar firmituri, da? Îi oferi doar anumite lucruri, că nu îi oferi timp suficient, că nu îi oferi iubire suficientă. Mai văd, bineînțeles, că omul ăsta e foarte supărat pe tine în acest moment, da? E foarte, foarte supărat. Și uite, e o persoană care e o persoană bună, doar că în același timp fie se simte pedepsit sau pedepsită sau consideră că îl pedepsești sau că o jignești sau că îl jignești, fie persoana aceasta pur și simplu e ușor și răzbunătoare. Mai vreau un mesaj. Ce mai gândește în legătură cu tine? Ei, furtuna. Deci omul ăsta poate să gândește că ești o persoană care se descarcă foarte ușor, ești o persoană care reacționează poate într-un mod mai dur. De asemenea, omul ăsta se gândește aici foarte intens la o ceartă, omul ăsta se gândește foarte intens la o anumită problemă. Se gândește foarte intens, uite, să vină către tine, doar că se gândește că ar putea să apară această neînțelegere, această ceartă. Hai să vedem ce simte în legătură cu tine. Dragoste, deci omul ăsta totuși simte dragoste pentru tine, simte atracție, simte pasiune. Persoana aceasta se simte foarte atrasă de tine, dar mai văd că este un om care te poate iubi sincer, doar că pur și simplu poate s-a întâmplat ceva peste care nu poate să treacă. Dacă discutăm de orgolii, dacă discutăm de faptul că, nu știu, e ca și cum acum sunteți într-o iarnă a relației, într-o toamnă a relației, adică într-un moment așa de răceală, într-un moment în care sunt tot felul de evenimente complicate între voi. Și omul ăsta e ca și cum speră aici totuși la ceva anume. Hai să vedem ce mai simte în legătură cu tine. Ok, omul ăsta simte foarte multă durere, simte că se sacrifică, posibil aici ca persoana aceasta să n-aibă încredere în tine, poate chiar încredere și în relație. Iar apoi avem această carte care îmi spune mie că omul ăsta, uite, se simte pedepsit, se simte jignit, se simte alungat. Deci persoana aceasta nu are o stare foarte, foarte bună. Și simte că e ca și cum treceți aici într-o altă etapă. Hai să vedem ce face în legătură cu tine în acest moment. Persoana aceasta e foarte rece, da? E foarte dură cu tine în acest moment. Poate persoana aceasta se ocupă aici de ceva important, poate lucrează, dar e cu gândul la tine. De asemenea, acest om poate chiar simte nevoia de o pauză. E posibil să... uite, aici, uite, îți va da niște mesaje și îți va spune fie că a avut treabă, fie că nu a putut să răspundă din alte motive. De asemenea, tot această persoană, uite, se gândește aici să vină către tine. Uite, avem cartea aceasta, da, care reprezintă bucurie. Deci omul ăsta, uite, își dorește aici să facă pace, să îți poate da niște vorbe, îți poate propune să vă întâlniți, îți poate propune să rezolvați situația în care sunteți. Doar că, uite, e o persoană cam vicleană care ar vrea să se strecoare în casa ta, în inima ta sau poate chiar să-ți propună un anumit lucru. Hai să vedem ce spune și acest tarot, da? Ce gândește această persoană în acest moment? Da, omul ăsta, uite, suferă, e foarte supărat, să știi, în acest moment, sau foarte supărată. Da? Persoana aceasta, uite, se gândește să-și încerce norocul, se gândește să acționeze într-un anumit mod, se gândește să repare poate ceva ce a greșit, însă eu așa văd că omul ăsta e posibil să se simtă și umilit, să consideră că a fost umilit.
Și e ca și cum caută aici soluții să dați la pace, caută soluții să vină către tine, doar că, repet, fie este într-o perioadă complicată a vieții sale, fie aici unii dintre voi aveți legătură cu o persoană foarte diferită. Mai vreau un mesaj. Ce simte? Vreau să clarificăm. Ei, omul ăsta totuși simte aici că vrea să-ți fie alături, da? Uite, parcă își dorește să se vadă cu tine, uite, are niște sentimente sincere, doar că, repet, este o persoană care, din punct de vedere rațional, e foarte afectat sau afectată. Hai să vedem. E ca și cum și-a pierdut încrederea în tine. Poate chiar se gândește să încerce să o recupereze, doar că omul ăsta, uite, începe să înțeleagă că poate e cazul să mergeți aici, uite, pe drumuri separate. Poate e cazul ca fiecare să-și vadă aici foarte mult de drumul său. Ce mai văd? Ei, omul ăsta să știi că nu-i sincer cu tine. Da? Nu-i sincer cu tine. Și probabil în acest motiv se simte vinovat. Da? Deci omul ăsta nu e sincer cu tine, omul ăsta își dorește aici foarte mult să se apropie de tine, omul ăsta își dorește aici foarte mult cumva să te facă să poată să-l ierți. Da? Însă nu știu, e o presiune care se pune pe această persoană și o presiune care ține și de timp pentru unii dintre voi. Hai să vedem acum ce va gândi, ce va simți și ce va face persoana din mintea ta în legătură cu tine în viitorul apropiat, din momentul în care tu vezi această citire. Ce va gândi? Uite, se va gândi să vină către tine, să-ți dea veste, se va gândi să-ți facă o surpriză, poate chiar va reacționa așa într-un mod mai ciudat. Da? Uite, văd foarte multă confuzie. E ca și cum, nu știu, e un personaj aici care va fi foarte sincer, dar în același timp foarte confuz, da? Nu va ști pe ce drum să o apuce. Și apoi avem hotărâre și încredere. Se pare că omul ăsta se va gândi aici să ia o hotărâre, fie legată de bani, fie o hotărâre pentru a reuși să-și recapete încrederea în tine. Posibil ca această persoană să se schimbe așa la 180 de grade, cel puțin la nivel mental. Da? Își schimbă starea de spirit la 180 de grade, nu neapărat uite, pentru că e ca și cum, uite, reînvie la viață, așa, deodată. Mai vreau un mesaj. Ce va simți în legătură cu tine? Se va simți ca un copil, da? Posibil chiar să se comporte ca un copil, posibil ca această persoană să simtă foarte multă iubire în suflet, să se comporte exact ca o persoană imatură. În sufletul său e ca și cum e un blocaj, da? Poate să fie un blocaj din copilărie pe care persoana aceasta îl are și pe care acum îl dezvoltă. Da? Mai vreau un mesaj. Vulpea. Ei, persoana aceasta posibil aici să pozeze în victimă, să o facă, nu știu, pe neștiutorul, da? Să o facă pe inocentul, pe inocenta. Mai văd aici că persoana aceasta posibil să se simtă înșelată la un moment dat sau chiar să se folosească de anumite lucruri ca să-ți intre pe sub piele. Da? Mai vreau un mesaj. Ce va face persoana aceasta în legătură cu tine? Ei, persoana aceasta, uite, va arăta pasiune față de tine, va arăta iubire, posibil că această persoană, știu eu, să se uite și prin alte direcții sau această persoană pur și simplu să reacționeze așa într-un mod mai dur. Și avem femeia, da? Deci poate pentru unii e ceva legat de o femeie, da? Posibil ca persoana aceasta, știu eu, să mai aibă pe cineva sau persoana aceasta să ia o hotărâre în privința altei persoane, pentru că mie mi-apare aici clar încă cineva în peisaj. Mai vreau un mesaj, ce va mai face în legătură cu tine? Uite, va risca foarte mult. Va risca foarte mult, poate chiar îți va da niște mesaje, poate chiar va încerca să studieze mai mult o problemă. Dar uite, văd că persoana asta va fi aici, repet, la o răscruce de drumuri.
Mai vreau să clarificăm, hai să vedem ce va gândi în legătură cu tine. Uite, persoana aceasta se va gândi, nu știu, că e cazul să iasă din acest labirint, da? Din această confuzie, din această buclă, dintr-o situație complicată. Adică omul ăsta poate să iasă din situația asta doar să fie hotărât. Asta e important. Și e posibil să conștientizeze acest lucru. Hai să vedem ce va mai gândi în legătură cu tine. Uite, se va gândi la o întâlnire, se va gândi să reluați legătura sau poate se va gândi serios la o relație stabilă. Să vedem ce va simți. Ei, omul ăsta totuși va simți aici că deja mergeți pe drumuri separate. Da? Și de asemenea, persoana aceasta va fi aici destul de tristă, văd eu. Destul de tristă, da? E ca și cum, uite, poate să mai apară cineva în viața ta. Ia să vedem ce va face în legătură cu tine. Ce va face? E ca și cum va depăși timpul sau ceva ce a amânat reușește să rezolve. Reușește să dea la pace cu cineva, poate chiar cu tine. Îți va spune niște vorbe, da? Vorbe pe care, zic eu, nu știu, ori le inventează, ori omul ăsta aici posibil chiar să-ți adreseze o invitație undeva anume, deși eu așa văd că e posibil ca această persoană să-ți spună niște fărâme, da, de vorbe, adică îți spune doar ce-i convine dintr-o discuție pe care a avut-o, dintr-o întâlnire pe care a avut-o. Am întrebat ce va face concret și avem șarpele și florile, da? Posibil un cadou pe care să ți-l facă. Sau ce va face concret aici? Posibil să aleagă pe altcineva la un moment dat. Da? Să aleagă o altă persoană. Și văd aici un drum pe care poate să-l facă, fie într-un moment în care, nu știu, e furtună, plouă, fie persoana aceasta poate aici să fie la un moment dat într-o situație complicată. Da? Și uite, are legătură și cu niște măști și cu niște secrete, lucruri care ies la suprafață. Bun, ia să vedem noi ce spune acest tarot în legătură cu acest om. Omul ăsta e foarte gelos, să știți, foarte, foarte gelos. De asemenea, persoana aceasta poate face tot felul de gesturi riscante, aș spune eu, în legătură cu ceva anume. Unii e posibil să aveți legătură cu cineva care e mai dur din fire. Da? Poate să fie un personaj care reacționează într-un mod impulsiv. Omul ăsta se gândește foarte mult aici la un nou început, la un eventual rival sau rivală. Și uite, totuși își dorește foarte mult aici ideea de relație stabilă, relație serioasă, doar că, repet, nu e un om cu coloană vertebrală. Adică nu e un om ăsta pe care să te poți baza. E cineva care are probleme, nu știu, adică e cineva care, nu știu, mereu zâmbește, mereu râde, indiferent de problemele pe care le are, indiferent de situația în care este. Și uite, poate să fie cineva care nu-și respectă angajamentele, cineva care zice că face ceva și după aia nu mai face. Preotul și judecata. Posibil ca acest om să aibă parte de o revelație, de o epifanie, de ceva, un fel de conștientizare pe care eu o văd și în urma acestei conștientizări să ia o decizie. Posibil ceva să se întâmple aici la o zi mare, la o zi sfântă sau ceva ce s-a întâmplat la o zi mare, la o zi sfântă și de care e posibil să afli. Ce va face persoana asta? Uite, va alege să rămână singură, poate chiar, uite, are niște vicii aici acest om, posibil ca această persoană să te invite undeva, într-un loc răcoros, într-un loc izolat și ce văd eu e că, uite, singur așa cu sine, posibil acest om să conștientizeze și să ia o decizie. Cinciul de cupe, regele de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești.
Posibil ca omul ăsta să aibă niște regrete aici, da? Posibil să aveți legătură unii dintre voi cu un personaj care are probleme la nivel emoțional, dar probleme mari și ca și cum își înneacă aceste probleme în diferite vicii sau în diferite obiceiuri toxice. Da, uite, avem cavalerul de spade, regele de bâte și aici e un om și ușor mai agresiv. Posibil ca în urma discuției pe care o are cu un prieten sau cu o persoană, da, cu un bărbat, acest om să se hotărască. Opt de monede, 7 de bâte. Și uite, e ceva aici legat de foarte mult curaj pe care îl are. Posibil să-și ia inima în dinți aici și să acționeze. Avem lumea. Da, încurcate sunt lucrurile. Hai să vedem acum ce zice tarotul meu așa în încheiere. Da, optul de monede. Omul ăsta tot evită să facă ceva. Ce văd eu aici? Mi-a apărut o cunoștință nouă și un noroc neașteptat cu o veste onorabilă. Da? Cu o veste onorabilă. Și avem așa, scrisoare și companie plăcută. Da? Scrisoare și companie plăcută. Posibil ca într-o întâlnire persoana aceasta să-ți dea o veste bună sau omul ăsta se întâlnește cu cineva, primește niște sfaturi foarte bune, foarte înțelepte. Și avem noroc și noutăți plăcute. Da? Mai vreau un mesaj. Deci, posibil, repet, ca persoana aceasta să-ți ofere foarte, foarte multă bucurie. E clar, uite, posibil ca omul ăsta să aibă parte de un noroc foarte mare și să-ți dea o veste bună. Vestea asta bună chiar ține de un nou început, doar că lucrurile sunt puțin diferite. Da? De o invitație la o petrecere, e ceva legat de un eveniment mare, o zi mare, o zi sfântă. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.